Domnul este aici. Nu vorbesc oricum, nu stau oricum. Toată ziua strig cât mă ține puterea lui Dumnezeu. Vorbitul în biserică e păcat. Râsul în biserică inutil e păcat. Plimbatul inutil în biserică e păcat. Domnul este aici. Dacă nu-L cinstești în casa Lui, crezi că Îl poți cinsti în casa ta? Dacă nu-i oferi reverența unde este casa Lui, crezi că îi respecti tu în casa ta? La munca ta? Nivelul de maturitate al dumnitale îl măsurăm cât respect oferi lucrurilor sfinte.